Bună lume bună, bună lume bună, bună lume bună, de aici de la Milano. Am revenit, știu că am lipsit cam 2 săptămâni și eram un pic în criză de idei, pentru că ideea vlogului meu e legată de frumos și de tot ce înseamnă descoperirea orașului și în mod special aspectelor inedite din oraș. Dar, pentru că s-a întâmplat ceea ce s-a întâmplat și cu toții știm, a trebuit să fac și eu o mică deviere, așa. Astăzi vreau să vă vorbesc despre faptul că se închide o perioadă importantă din viețile noastre, adică această pandemie. Aici la Milano, de luni, multe activități vor începe. Încet, lumea se va întoarce în, să spunem așa, la viața normală. Și ideea asta de vlog mi-a venit pentru că vreau să vă vorbesc despre ce consider eu că mi-a adus toată perioada asta de izolare, deci aspectele pozitive pe care le-am simțit. Dar să luăm cu începutul. Și aici am niște videouri, stânga-dreapta, sus-jos, o să vă prezint, despre cum s-a întâmplat totul. La sfârșitul lunii februarie au fost anunțate primele cazuri de coronavirus și de aici începe nebunia. La începutul lunii martie este declarată stare de urgență și lockdown-ul, cum zic mulți în Italia, lockdown, nu râdeți. Ok, deci vorbim de izolare. Ce mi-a adus mie această izolare? În primul rând, să zic așa, sunt 7 aspecte importante pe care eu le-am simțit din toată perioada asta, benefice pentru ceea ce mă privește. Aspectul numărul 1, doamne, a fost un mare respiro, atât pentru mintea mea, cât și pentru fizic. Deci am avut timp să mă odihnesc. În al doilea rând, un mare avantaj pe care l-am simțit eu, am vorbit cu foarte mulți oameni. În primul rând mi-am redescoperit anumiți prieteni și am avut mult mai mult timp la dispoziție să-mi cunosc mai bine chiar și anumite rude. Deci un dialog constructiv. Nu e că înainte nu vorbeam sau nu era un contact cu aceste persoane, dar era foarte redus, adică foarte rapid. Bună, ce faci? De obicei îți scrii pe WhatsApp sau îți scrii mesaje destul de rapide, dar foarte rar se întâmplă să vorbești la telefon. Al treilea aspect, foarte important, e că am realizat că poți să trăiești cu foarte puțin. Adică la ce ne-am rezumat în perioada asta? Ne-am făcut cumpărăturile, ne-am luat de aleguri și cam atât, pentru că multe erau închise. Am învățat să apreciez, să gătesc și înainte găteam, dar mi-am dat seama cât de sănătos este să-ți gătești tu. Și chiar distractiv. Deci eu mi-am descoperit aceste calități în bucătărie, pe care, sincer, ok, știam că pe undeva există, dar cu greu le puneam în practică. Un alt aspect important e faptul că am dispus de timp să pot să mă informez, ceea ce pentru mine este vital. M-am uitat la foarte multe filme, am citit și parcă a fost așa un fel de descoperire a unei lumi la care nu mai aveam contact, nu mai aveam acces atât de imediat, din lipsă de timp și bla bla. Asta mi-a plăcut foarte mult. Un alt aspect,
am asistat așa la nașterea asta, renașterea naturii, pentru că toată pandemia asta s-a întâmplat pe timp de primăvară. Eu văd cumva foarte simbolic. Și de fiecare dată când ieșeam afară să-mi cumpăr una alta, vedeam foarte, foarte multe flori, deci auzeam ciripitul păsărilor și așa simțeam efectiv cum renaște natura. Pentru că înainte n-aveam timp, deci efectiv ești prins cu una alta și nu dai importanță acestor aspecte. Și aici la fel am făcut câteva filmări pentru că mi s-a părut foarte, foarte frumos ceea ce observam și am zis hai să filmez, să le pun aici pe canal. Un ultim aspect și cred eu printre cele mai importante e că am descoperit cum pot să fac singură anumite lucruri, ca de exemplu mi-am tuns singură părul, deci nu știu, puteți să spuneți bă, se vede că te-ai tuns singură sau puteți să spuneți ok, nu e rău sau nu știați cum e înainte, dar vă zic eu, tot timpul le explicam în saloanele astea de coafură, băi vreau așa, vreau să mi-l tunz în scări, vreau să-mi lași un pic perciunii, uite așa, ok, era satisfăcător în momentul în care ieșeam de acolo și după o zi îmi spălam părul, nu prea eram mulțumită. Și acum în sfârșit am reușit, bineînțeles nu din prima, au fost 3 etape, pentru că l-aveam destul de lung, am reușit să fiu mulțumită de propriul meu rezultat. Și de aici ce mi-am dat eu seama? Că aruncăm cu bani în stânga și în dreapta, convinși că, vezi, dragă Doamne, purtăm branduri sau ne ducem la salonul cu tare sau trebuie să fim așa sau așa pentru că ne spune societatea, în ghilimele, când de fapt putem arăta foarte bine și îngrijindu-ne cu metodele care se foloseau pe vremuri, deci să-ți faci o mască cu ou sau zațul de la cafea și tot așa, un scrub din zațul de cafea sau fructe pe față pentru hidratarea pielii, poți să folosești albușul de ou, mă rog, tot felul de metode, da? Și atunci e interesant pentru că îți dai seama că e foarte simplu să-ți pregătești de acasă toate astea. Ok, nu neg că sunt nostalgică pentru că toată perioada asta e a sfârșit. Bineînțeles, aici e faza 2, apoi va urma faza 3, faza 4 și toate fazele lumii. Dar chestia e că ieșim din perioada asta de izolare. Putem să ne ducem să ne plimbăm, putem să ieșim din propriul cartier și tot așa. Ultimul aspect pe care eu l-am perceput un pic negativ a fost faptul că n-am putut să ies prea mult din casă și n-am putut să descoper ceea ce îmi propusesem inițial pentru acest canal. Dar sunt convinsă că odată ce se încheie această perioadă, voi putea ieși, mă voi putea bucura de natură, mă voi putea bucura de tot ce înseamnă aspectele inedite ale orașului Milano și sunt sigură că pot să fac foarte multe videouri interesante și să vă prezint toate aceste aspecte în direct. Cu convingerea că totul va fi bine, vă pup, vă salut de aici din Milano și vă doresc numai bine.